Filip Markiewicz e un artist luxemburghez de origine poloneză, care în prezent locuiește în Germania. Este un artist care are în prezent 40 de ani, deci este din generația de mijloc. A avut expoziții importante personale în Germania, în Luxemburg, în Franța, în Anglia. Și este un artist care lucrează cu medii foarte diferite, de la pictură și desen până la instalație, video și performance. De asemenea, el a reprezentat Luxemburg la Bienala de la Veneția în 2015. Curatorul expoziției este Enrico Lunghi, un important curator din Luxemburg, fostul director al Muzeului de Artă Contemporană din Luxemburg și unul din prietenii muzeului nostru. De asemenea, a fost un membru în Consiliul Științific pentru mulți ani. Cei doi, Filip Markiewicz și Enrico Lunghi, au mai lucrat înainte împreună, se cunoșteau și, desigur, curatorul cunoștea opera artistului. Ei au făcut selecția aceasta special pentru expoziția de la AMNAC. Este o selecție adaptată pentru acest spațiu și pentru spațiul cultural românesc. Filip Markiewicz preia din istoria artei, din cultura pop, din filmele populare, imagini pe care le combină într-un univers propriu, un univers în care ne simțim în același timp familiar și totuși un pic confuzi. El, de asemenea, combină teme politice foarte importante, de la mitul imaginii Europei cu realitatea din prezent, teme pe cum regimurile totalitare, memoria acestora și pericolul reîntoarcerii lor în politica actuală, teme pe cum Brexitul, atitudinile contradictorii ale politicienilor cu privire la Europa. Desigur, pentru MNAC București foarte relevante sunt lucrările cu vampiri. Vampirul care este în mod tradițional asociat cu țara noastră ca originea legendelor și asta îl face în mod special semnificativ pentru noi și în același timp și amuzant, pentru că, desigur, povestea noastră cu vampiri este una amestecată, transformată de diversi scriitori într-un mit cu care românii nu se asociază neapărat, dar reinterpretările lui Filip Markiewicz sunt și în acest sens, în care vampirii sunt reprezentați prin actori, de fapt, celebri care au jucat roluri de vampiri și acesta reprezintă pentru Markiewicz căutarea puerilă a imortalității. Lucrările au venit din Germania din două locuri, de la atelierul artistului din Hamburg și din Osnabrück, unde artistul a avut expoziția precedentă.